nouă zi, o nouă viață. Ce, Doamne, s-a întâmplat? De ce este aici lovit? Și de ce este o casă aici? În primul rând, de ce e casa asta așa? Bro, what? Aici un villager? Normal. Nu băgăm de seamă. În primul rând, unde mi se uită mele? De ce casa asta aici, bro? Hai să mergem în ea să vedem ce ies pe aici. Mă. Bro, era ușa deschisă. Aici cine? Ianic. Nu-mi spune că el a intrat pe server. Nu-mi spune. Da. Da, like și subscribe. Ok. Da, like și subscribe e codul secret. Nu știu. Codul secret pentru nu știu. Pentru o chestie. Glumesc. Și de ce să ai tămele astea aici, bro? Ce se întâmplă? Știi ceva? O să trag și câteva iteme pe dreapta dacă tot nu e nimeni aici. Iau blocurile astea. Iau pickaxe-ul ăsta. Și mai craftez niște unelte de stone, căci avem nevoie. 4 crei. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Și bun, suntem pregătiți să mergem. O să ies de fapt pe aici, mai bine. Nici nu pot să cred că în sfârșit este și altcineva aici. Credeam că sunt singur. Acum mergem încolo să vedem ce mai este, că data trecută am fost încolo pe insulă. În peștera aia de 3 lei și jumătate. Mă rog. Mergem după peșteră să vedem ce mai este pe acolo. Acum am rămas fără hunger. Nu. Uitați, de asta e spierul puternic. Și acum mi-am pierdut toate temele din cauza zombiului. O să regrete că a făcut asta. O să regrete mult. Nu o să-i dau milă. Nici la păianjina asta. Îl omor cu pumnii, îl omor cu pumnii. Îl omor cu pumnii, pumnii mei. În sfârșit, doamne. Bine, v-am. Bă, de ce dau așa mult damage mobii? Mă duc în casă. Nu știu de ce. Nu în asta. În aia sigur nu mă duc, nu înțeleg de ce arată așa. În asta în niciun caz. Hai în asta. Sperăm că e cu noroc. Da, nu e cu noroc. Hai să... Da, scheletele au murit. Bine că au murit, că mai și enerva. Acum... Începem normal. Fugi. Mai bine... Știi ceva, cred că... Nu știu cine era aici, dar nu mai e. Ăsta e locul meu. Nu mă interesează. El nu mai e locul meu. Bun. Acum ne luăm mai itemele astea de aici. Câteva. De fapt nu, mai bine nu le luăm că poate ne omoare iarăși un mob. Mai bine întâi facem rost de itemele de stone și după aceea
Mai ne gândim ce facem. Bun, acum putem să spargem normal, fără ca niciun mob să ne omoare. Ca și cum este un survival normal. Bun. Chiar acum avem 2. Asta nu contează. Bun, am terminat de spart. Bun, perfect. Acum ne ducem pe la ușă, pe unde. Nu știu pe unde, ce m-am dus pe altundeva. Pe acolo. Bun. Facem câteva unelte de stone. De wood. Spargem pe aici. Bun. Încă puțin. Mai avem nevoie de 12 bucăți pentru toate uneltele. Și acum o să mergem puțin pe... Mama mia! Aici stă Ianis. Interesant. Bun. Acum că nu avem torțe, nu avem ce să facem decât să minăm cu... fără lumină. Și ne asumăm un risc că poate să ne vină un mob și să ne bată. Dar asta nu cred că se va întâmpla. Bun. Acum ne facem pickaxe-ul, hăul și lopata. Apoi ne facem un topor. Apoi ne facem o suliță. Perfect. Iar în final ne facem o sabie. Dacă mor. Și iarăși îmi pierd itemele. De data asta sper să nu fie la fel ca data trecută. Că n-am murit. Poate ne și recuperăm câteva din iteme. Că nu space zombie. Uite, acum copacul ăsta n-are... Ah. Uite, rotăm când să mâncăm. Copacul ăsta n-are tulpina, adică partea de lemn care îl ține. Da. Cam ciudat. Foarte ciudat. Dar nu băgam de seamă. Bun. Mă dăm tryhard să nu mai vină pe noi un zombie. Uitați. Dar acum nu e bună. Da, nu pot să o mor. Îi trebuie niște enchanturi. Ciudat. Mi s-a părut că o văd pe cineva. Dar asta nu ne bagă pe noi de seamă. Bun, iar acum ce avem noi aici? O câmpie. Hai să vedem. Față, stânga sau dreapta? Hai dreapta. Chiar dacă eu sunt stângaci, o luăm pe dreapta. Nu știu, am o presimțire bună dacă merg pe dreapta. Poate că n-am avut una așa bună. Dar... cred că mă duc mai bine în față, da, mă duc mai bine în față. Bun. Vacă, vină puțin, vacă, vină puțin. Mersi, vacă, că ai venit. Bun.
Acum avem și noi cât ceva de mâncare, măcar puțin să ne țină. Să dăm un sprint. Sprinturile pe lume. Bun. Oare dăm de un sat pe aici sau nu dăm? Uite, aici este lavă. Și acum dacă fac un pas greșit, mor. Bun. Să avem grijă la portalul de Nether să nu murim. Bun, au feather falling. Boții aceștia de gold. Și o să mergem să luăm gold, blocul de gold de sus. Bun. Și acum unde e bloc? Nu ne l-a dat super. Nu! Și iarăși a murit. Nu-mi place când moară. Da. Frate, nu-mi dă mai nimică. Mor și iarăși mor. Atunci mă duc pe aici. Pe altundeva, nu știu pe unde să mă mai duc sau... Hai că mă duc în față, poate dă ceva bun în față. Nu mă mai duc în dreapta, mă duc direct în față. Pe la copacul ăla, prin stânga lui. Bun. Da, se pare că nu este mai nimic pe aici. Perfect. Super. Asta îmi trebuia. În față n-are sens să mă mai duc, că sunt munții aceea din dreapta pe acolo și nu știu dacă are sens să mă duc. Să ajung aici, măcar la mal. No, guys, cam atât și cu acest episod. Dați like și subscribe ca să vedem, să știu dacă chiar vă place seria aceasta de survival, fără trișat. Abia aștept să ne revedem în episodul cât de curând se poate. Și pa, pa!